Salutare lume, eu sunt Nebunul. Aici suntem cu domnul Alex Roșca, a.k.a. Insane Gaming. O să vă las și canalul lui în descriere. Am zis să băgăm un box pe box fight. Benji, Fici. Te bagi tu la Team 2? Mă băga spectate. Fac și pe mine. O mai băgăm o dată. Da, hai să mai băgăm o dată de Pact Hub. Dă tu hub, dă tu hub. S-a bucuit harta. Cu bine. Dar nu-i problemă, intrăm în alta rapid. Sperăm că o să meargă de data asta. Da. Benji, Fici, box fight. Bun, până se bagă, trebuie să așteptăm. Mă dau pe tot băgăm până se bagă. Sau nu, mă rog cu chestia asta. Hai că s-a băgat harta. Bine, hai că mă duc cu căcatul ăsta aici. Să dau launch. Iu. În Team 2, m-am mutat eu. Pur și simplu o să intri și o să dau start game. Ok, stai puțin că m-am aruncat pe ăla de launch și dacă zic până unde m-a dus. M-a dus efectiv peste spawn. Nu că intru acum. Haide. Haide să vedem. Unde ce tastatură ai zis tu că ai? Bine. Edituri varză. Haide, mă frân. Frumos, spargem capul. Deci nu mi s-a pus scara. Nu mi s-a pus scara acolo. Dacă mi se punea scara, puteam să stau și o repede cu lărcișul. Na, GG's. Bun. Prima rundă câștigată de mine. Hai să vedem. Știu că de-abia am intrat. Următoare. Mamă, ce pirei mi-ai dat să-mi fac picior. Nope. Aha. Dacă nu vii tu la mine, vine la tine. Știu. Fire, mă știam. GG's. GG's. Nu știi care e ideea? Vreau să sper să poate te auzi și tu, dacă nu te auzi va fi nasol. De ce nu m-aș auzi? Nu știu, am ideea că... Nu. Chestia asta mi-e frică mie. Nice. Frumoase edituri ăștia. Mama, da. Salut. Nu fac. Nope. Nu știu de ce am tras acolo. Te-ai băgat tu repede după perete. Ah!
Te-am prins acolo! Firea. GG's. Cât rând vrei să dau? Nu știu. 10, cam așa. Bine. De aici am sensibilitatea puțin cam mare. Că vreau să joc o sensibilitate puțin mai mare. Vreau să mă obișnuiesc, nu întrebați de ce. Apuc hituri. Eu am sensibilitate foarte mică pentru că dau mai mult din mouse. Că n-am foarte mult spațiu pe birou, dar este partea a doua. Eu am spațiu pe birou, păi am tastatura mică rău de tot. Am tastatură super mare. Era... Hai că te-am lăsat aici, cred că ți-ai dat seama. Că dădeam într-una cu pickaxe-ul meu mai vreau. de pickaxe. Da, asta e partea a doua. Păi da, și gen, dacă mă punea să-ți dau pickaxe-ul lumea, nu dădeam așa ca disperatul pe click. Trebuie să ți-ai apăsat, mă rog. Păi nu, păi asta zic, nu țineam apăsat pe click. Că am ținut apăsat. Nu țineam apăsat pe click, că te întreținește, știi, și nu mai poți să dai pickaxe așa ușor. Oh, fuck. Ok, te dus periculos. Ah, lol, ia uite. Nici eu nu știu. Nu mi se pune că fac. Haide, mă. Mai cotrobă mult. Fiera, ce prost. Joc foarte prost. Nu. Ce să fac asta? Nu. Treci încoa. Nu scapi. Uite. Păsut, mărlan. De pe unde ai coborât? Pe unde e gen... Te-am auzit că ai pus flori și m-am gândit că e jos. Te-am văzut jos și am spart și m-am Da. Dar cât îmi dăduse acolo? 150. Ce zis? Oh my god. N-am putut mai aim, bitch. Haide, hai aici, hai aici. Deci, aim-ul lui băiatul ăsta e incredibil. De pe tastatură și mouse, gândește. Double headshot. GG. Ce pot spune? Ce zis? Dar gândește dacă aveam scar, ce bine era. Nu mai zic. Cu scarul dau mai calm. Deci nu mai zic nimica. Cu scarul îi las pe ăștia lău, pe toți îi las și prost. Dar de asta ți-e frică, ție pare cu mine de la îndepărtare și mereu. Nu! Aici n-am tras, n-am. Nu. Nu! Uite-l pe ăsta! Mamă, cât mi-a... Double headshot sau asta? Double headshot și un hit de 33. Dar nu mai ești de acolo și mă enervezi. Dacă să-mi dau HP... Ți-ai dat heal, omule. Păi da, știu, păi da, eram la HP. O să mă apropii mai mult de tine. Ar fi perfect. Mai continui așa că spamez după și nu vreau. Păi deja faci chestia asta, dar mă rog. Să tot dai.
aici. Nu! Nu cred așa ceva, că mi-ai dat. 110. Cât? 110. Păi... Ce? Păi n-aveai... Cât erai? Eram 85 și 50 shield. Păi da, n-aveai cum să dai. Da, nu știu. Ori n-am fost eu atent cât. Nu, să mă uit pe filmare să văd. Zice, o să mai pări plec, nu știu cât. E câte știu 110, da. De ce am văzut eu acolo? Poate nu știu, dar puțin mai mult. Nu știu că atât. Bine cu asta. Mă enervează că tu mereu când vii în box dai 200 și e enervant. Deci da, mă cam bate, dacă nu legalez acum s-a terminat șmecheria. Mai avem 2 runde, asta și încă una. Ca să... Da, și dacă te bat asta 2 runde, e egal. Dacă nu te bat, ai câștigat. Ce am câștigat? Nimic. Că n-am câștigat nimic. Bă, da, frate, este incredibil. Haide, mă. Nu cred că mi s-a pus. Nu mi s-a pus, deci nu cred că nu mi s-a pus hit-ul acolo de pam, ție, adică. Că nu mi-a tras, adică, la asta mă refer. Nu știu de ce, dar... Dar nu mi-a tras mie și m-am enervat. Frate, pe el trebuia să fie 200 dacă îmi trăgeau. Dacă. Acum, serios, fără glumă. Caramătii. Acum să vedem. Oare te egalezi sau... Să sperăm că nu. Era să duc pe toate. Bă, dar tu ești enervant, să-mi bat pe ceva. Până de materiale. Bă, aim pentru ce aim ai. Gras, lubinos, ce ești? Ce e, mamă? Dă-te încolo. Mă cac pe tine. Cât bulan ai. Hai, fii atent. Știi cum facem? Cum facem? Mai jucăm o rundă. Cine câștigă runda asta, a câștigat tot meciul. Facem așa? Bine, da. Câștigat toate rundele, băi. De victorie royală. Hai că da. O victorie royală. Da. Gigi, ce pot spune? Păi, cam ăsta a fost și episodul. Dacă v-a plăcut, lăsați un like. Ce laser ți-ai luat? Canalul lui Insane Gaming AK Alex în descriere. Bine, Da, hai, cam atâta. că vă lăsăm. Ciao. Salut!